А să ai pațan cu mașină când ești mare? Da. Vălărică. Vălărică, vin încoa. Vin încoa. A să ai pațan cu mașină când ești mare? Da. Dar mașină mare și... Dar tu vrei asta? Da. Tu vrei pațan cu mașină? Da. Tu precis? Da. Tu vrei precis vrei pațan cu mașină? Eu. Vrei pațan cu mașină? Da. Pațan cu mașină vrei? Da. Mașină mare? Dar cu bani mulți? Da. Cu bani mulți, Vălărică? Da. Vălărică, cu bani mulți vrei? Vălărică, Da. vrei pațan cu mașină cu bani mulți, da? Da. Da, dar trebuie să-l găsești? Da. Să eu bine să-i găsesc. Ha? Da. Și da. Da. Și da. Bubă. Și da. Bubă. Și da. Bubă. Și da. Bubă. O să ai pațan cu mașină, da? Da. Cu bani mulți, da? Da. Dar tu vrei asta? Cu. Dar tu vrei asta? Tu. Dar tu vrei asta? Mama. Tu vrei asta, Vălărică? Mama. Vălărică, dar tu vrei asta? Asta. Vrea pațan cu mașină ta, da? Da.